prietenia, piatră rară, ori o păstrezi, ori pierzi-o comoară. Prietenia, piatră rară, tu ți-o prețuiești. Prietenia, piatră rară, ori o păstrezi, ori pierzi-o comoară. Prietenia, piatră rară, tu ți-o prețuiești. 2, 3 și... Să vedem și vouă! E dedicată celor care dau culoare vieții tale, pentru ei pahare sus. Prietenia, voi! Bine! Prietenia, tu s-o prețuiești. Ești prietenia, ori bem o țuică din seară. Prietenia, la un pahar, s-o prețuiești. Prietenia, piatră rară, ori o păstrezi, ori pierzi-o comoară. Prietenia, piatră rară, tu s-o prețuiești. Piatră rară, ori o păstrezi, ori pierzi-o comoară. Prietenia, piatră rară, tu s-o prețuiești. Mulțumim, dragi prieteni! Mai devreme, domnul primar ne-a adus o țuică bună. Bine, domnul primar nu bea, bem noi. Ca să înțelegeți. Mihai, tu ai băut avem asta? chef așa, nu știu ce se rușine, întâmplă, dar e foarte bună țuica, domne, aici în zonă. Așa-i? Aplauze! E bună! Laurențiu, mai vrei una? După spectacol. Mâine, Mihai, că azi avem spectacol. Bine, Mihai, nu promovăm un spectacol, doar băuturile, suc de mere. Viorel, de era pere. o vorbă. Nu mănâncă, nici nu bea, să-l tăiem. Dragostea mea. Dragostea mea. Da. Suc de mere, suc de mere. Da, Mihai, mulțumim mult. Cine a venit cu jumătatea mai bună? Iubita, iubitul? Solo? Sunteți solo în seara asta? Da? Sau sunteți în căutarea jumătății? Da? Ok. Așadar, băieți, fiți cu ochii pe fete. Nu se știe niciodată. Ești o bucată căzută din rai, ești o minune, dar tu poți să-mi dai din lumea ta o parte. 7 zile din 7, rochie albă, sangria în pahar, gura ta dulce, ispită mi-e iar, ochii diamante, tu mă ghitezi în noapte. Bine și bou! Ia-mă în brațe flămânde, iubește-mă din inima ta. Fericire în secunde, oprește timpul, nu mai pleca. Cine cântă cu noi? Când nori pe cerul vieții se află, oh, mă lasă grija ta, jumătatea mea mai bună. Și nopțile reci cu lună plină, hey, mă îmbraci cu dragostea, jumătatea mea mai bună. Cine vrea să cânte cu Andra? Alo, Andra, ne auzi? Urma noastră, orașul gol, te-am închis în lumea noastră. Unde? Un dormitor, siluete la fereastră.
Mulțumim! Jumătatea mea mai bună 2021, una dintre cele mai bune piese 3 Sud-Est, însă unii fani spun că există o piesă și mai tare decât jumătatea mea mai bună. Așa este! Să vedem dacă și voi spuneți același lucru când noi cântăm piesa asta. Amintirile mă chinuiesc, amintirile mă răscrolesc, nu mai rezist. Amintirile mă chinuiesc, amintirile mă răscrolesc, nu mai rezist. 1, 2, 3 și... Cine cântă cu noi? Tu n-ai știut cât am suferit, singur să trăiesc din amintiri. Tu n-ai știut cât am suferit, singur să trăiesc din amintiri. Amintirile îmi dă mereu fiori, amintirile mă răscolesc uneori. Cât timp ai fost cu mine, am crezut că m-ai iubit, ai făcut ce vrut din mine, m-ai amăgit. De ce oare m-ai iubit doar pentru bani? De ce oare am pierdut atâția ani? Visai doar bani, te iei pentru bani, dorința ta alege pentru mine, te iubeam. Amintirile mă chinuiesc, amintirile mă răscolesc, nu mai rezist. Hai să vă auzim și bă! Fără ea triste sunt nopțile, doar amintiri. Hey! Tu n-ai știut cât am suferit, singur să trăiesc din amintiri. Tu n-ai știut cât am suferit, singur să trăiesc din amintiri. Amintirile nu mă lasă să trăiesc, amintirile nu-mi dă voie să iubesc. Tot ce-a fost mai scump, tot ce-ai vrut, ți-am dat zâmbetul tău perfid. M-a înșelat. De ce oare m-ai iubit doar pentru bani? De ce oare am pierdut atâția ani? Visai doar bani, te iei pentru bani, atât de mult am ținut la tine, sufeream. Amintirile mă chinuiesc, amintirile mă răscolesc,